Salut, eu sunt Andrei. Astăzi o să vă arăt o animație făcută de mine. Nu m-am chinuit foarte mult la ea, dar sper să vă placă. Aici pot să mai fac animații, dar deocamdată nu vreau. Aici sunt alte animații neinteresante. Asta prima animație este a mea și hai să ne uităm la ea. Acum va trebui să se încarce. Vom da play și se încarcă. Îi punem muzică pe fundal ca să nu vă plictisiți de vocea mea și să începem. Nu știu că nu este cine știe ce animație, dar nu este așa ușor să faci o animație, dar pe aplicația asta este puțin ușor, e adevărat, pentru că, da. Acum telefonul meu nu se încarcă, nu știu de ce. Oricum, mulțumesc că ați vizionat. Dacă v-a plăcut animația, dați un like și pa!